Uh, Bine ați venit la episodul numărul 2, ca să-i zic așa. Astăzi vom încerca să continuăm, dacă putem. De unde am rămas. Trebuie să mai modific eu caracterul, că deja nu mai îmi place cum arată așa. Codițe. Da, cu codițe e frumos, da? Nu știu, pare la față prea. Da? M-am gândit ce navă să cumpăr, pentru că voi sunteți la început și mulți nu să aveți caractere multe ca să vă permiteți să vă luați ilidium sau chestii de genul în joc pentru a cumpăra alte tipuri de navă. O să merg pe cursul normal. Și o să-mi iau ce-mi dă jocul și asta e una din navele care ți le dă jocul. Cu toate că poți să iei și alte variante pentru această navă, se pare. Nu știu. Nu știu dacă îmi permite mie să iau asta. Bă, că acum jocul îți permite chestia asta, dar nu știu dacă e adevărat, s-ar putea să-mi permită decât asta. Și să fiu sincer, sau asta. Probabil dacă vă permite jocul, o să vă placă și vouă să vă luați navuța asta sau cealaltă. Asta mai nouă? Care era? Asta mai nouă? Astea sunt toate vechi. Nu e nicio diferență mare, la văd că la două, deci două de astea. Cred că asta o să vă luați. Ce mai e? Normal. Asta e... Care... Cred că asta e nava care era în film, nu? Nava aia e ieșit aici. Așa. Parcă era mai frumos asta. Așa că... Poți să-i schimbi numele dacă vrei. Nici nu știu ce să-i spun. Am un nume, dar nu mai știu dacă mi-l mai amintesc bine. Stați un pic. Ia să vedem dacă găsim.
Ok. Ne-a dat aici. Ne-a băgat-o pe asta aici, că e primara, și pe asta aici și trebuie să setăm pe asta. Ready ship. Și putem juca cu ea, dar eu totuși aș vrea să fac ceva. Nu aș vrea să rămân cu astea. Aș vrea să le schimb pe astea. Și... Oh, uite, am aici unul. Mai bun. Am... ce aici? Ok, e la fel ca celelalte, dar astea trebuie să le iau. Și sigur, și asta. Chiar. Chiar nu mă interesează acum. Wow. Am și pe asta aici. Vedem dacă merge. Ok, putem să mai punem și aici. Asta nu prea avem ce face pentru că asta le lăsăm așa momentan. Trebuie să dăm ready ship, să rămână. Așa, să rămână asta nava cu care vom juca. Văd că am ceva de aici și mi-a pus aici, dar eu vreau pe asta aici. Da. Mă rog. Să punem ceva acolo ca să rămână acolo. Să nu ne mai încurce. Asta oricum trebuie să o dăm, că nu ne interesează, că din câte vedeți intră doar la Battle Cruiser Carrier, așa, Destroyer. Și noi nu avem așa ceva. Și noua navă va fi în spațiu. Când ajungem și trebuie să continuăm misiunile. În schimb, vroiam să mai verific eu ceva. Asta o să fac eu după ce cresc contul, pentru că mi-am băgat aici niște treburi. O singură chestie, totuși, aș lua pe ăsta. Asta ca să consum eu, să nu mai... unde am nevoie, să consum eu unde am nevoie, să nu mai trebuiască să... pierd timpul cu ele. Ăsta oricum nu-l iau, că nu pot să-l pun pentru că nu am nivelul. Astea pot să le iau să-mi antrenez capitanii, care v-am spus de unde le cumpărați, dacă vreți mai vă arăt odată. Este problema. Asta pot să-l iau. Și acesta și acesta. Atât. Acesta mi se pare că nu pot, dar nu cred că pot. Mă rog. Nu prea am bani. Pot să scot și eu ăsta, pardon. Ăsta lăsați. Nu-i prețează. Da. De aici cumpărați pe astea. Vă arăt acum de unde cumpărați astea. De acolo jos.
de acolo, de la acel băiețel. Vedeți, aveți pentru ground, space, o grămadă, ca să zic așa. Am luat și ceva decât să văd dacă pot să dau training de la ele, mai scap din sloturile astea, mai liberez din sloturile astea pentru că sunt importante. Și dacă te duci așa și te uiți, uite dacă aveți ceva de learn, ok, și gata, am învățat. Te plimbi așa pe toate. Care merg, care nu. Da, ce face? Dacă merge bine, dacă nu. Nici nu știu dacă merg peste tot și mie de la altele unde am luat în serie așa pe bandă rulantă ca să... Da. Basta. Toate au fost de tactical. Deci... level 2. Că aici ar fi trebuit să meargă, dar e făcut. Și aici ar trebui să meargă, dar... am înțeles. Trebuie să dăm normal. Acum merge. Ok. Asta s-ar putea să nu meargă pentru că e altceva, e... Mă rog. Să vă explic cum să vă explic. E alte stiluri de putere, ar trebui să apară aici, jos, sub. Sau, mă rog, o fi de aici. Bă, că au apărut niște puteri noi. Momentan nu avem bani, deci avem bani, dar nu iau din bancă pentru a ține mersul corect. La început vă va fi greu și preferabil ar fi să nu investez nici eu ca să vedeți cum e. Am punctele care le-am zis. Nu mi-a deblocat aici încă la Continent Commander. De ce nu mi-a deblocat? Pentru că trebuie să mai consum în partea altă. Ok. Probabil. Ia să vedem. Require more points to... Ok. Mi-a deblocat. Acum... puncte s-ar putea. O să bag în total 15 puncte, s-ar putea să mi-l deblocheze pe ăsta, adică dacă... Da. Și la ground trebuie să bag... Ground, deja putem să iau pe asta. Aveți grijă să le faceți pe astea, că e foarte important. Mă rog, nu chiar foarte important, dar este important. Vă ajută la puterea de atrage a navei și chestiile de genul. Ok. Am făcut tot ce puteam face aici acum, ținând cont că nu avem nimica. Mergem să ne vedem năvuța.
să continuăm misiunea, pentru că așa putem să avansăm în continuare, nu? Trebuie să avansăm în continuare, trebuie să... Nu? Asta e ceea ce trebuie să facem noi în continuare. Uitați, noua noastră năvuță. Noua noastră năvuță. Am micuță pe lângă aia. Da. Asta e de nivel. O iei la 40 dacă vrei. Dar eu nu aș lua oricum. O sfătuiesc să nu o luați. Să vă păstrați la pentru a lua o navă mai bună. Ok. Hai să mergem să continuăm misiunile. Ca să mergem direct la misiuni și să nu stăm să mergem pe toată harta și să facem așa stânga-dreapta până ajungem la ea. Acum vom putea da așa. Transwarp to Beta Quadrant, unde avem misiunea de făcut. Simplu. Hidden dangers lurk in space, and the threat of Klingon attack has made even the most stout-hearted reconsider their choice to travel throughout the stars. A last-ditch effort to find a common ground could end this conflict, but there are many who oppose peace. Poate ați recunoscut vocea dacă sunteți fani. Vedeți, în timp aici puterile se adună, de-aia le-am și păstrat. Aceste lucruri. Așa mult 3 serii. Salut, Liviu. Da, sunt pe contul mic, care îl cresc să învețe și lumea să crească. Nu numai tu. Că tu ai învățat. Ar merge, dar la început toți jucătorii nu o să facă. The Gorn. They just stormed in and started shooting. The first sign of trouble was when we lost contact with the communications array. The Gorn beamed in and started shooting. They destroyed our computer core and took thousands of artifacts we spent years collecting. Eu sunt mai mic. As if destroying decades of archaeological research weren't enough, they started setting fires. The Gorn. They just stormed in and started shooting. Not everyone. There are several members of our team still unaccounted for.
Please, you must find them. The Gorn destroyed our automated fire suppression system in the initial attack. You will find fire suppression devices on the walls that you can use to fight the fires. I'm coming with you, Captain. There's too much at stake, and I know this project. Cum vrei. Mă văd că nu le mai arată înainte, era și trebuia să dai tu. Mă rog, trebuie să mai facem ceva. Da. Ok. Înainte trebuia să-l pui The Klingon pe... invasion was a blow to Gorn self-determination and identity. Sper că n-ai cumpărat la nivel 40 navă. Treaba ta? Ok, deci, da, tot acolo ajungem, ok. Așteaptă să mai crești, pentru că la nivel 50 nu-ți mai dă alt tichet din ăla să cumperi nava, cu aia rămâi. Așteaptă să ajungi la un anumit nivel încât să-ți deblocheze navele de T6 dacă poți, sau măcar T5U, așa le zice. Dă-i apply. Dar dacă e cu bănuți de ăștia nu-ți merge decât dacă ai bănuți din ăștia. These kinds of raids are the Gorn's attempt to reclaim their identity through their history. Am luat ceva din spate, ia stai așa. Ce n-am luat de aici? Ah. Look at all this damage. We'd have helped if the Gorn had just asked. I guess when one of your leaders turns out to be a shapeshifter, it damages your sense of trust. O, ce puternic e. Oh.
heal, îți dă heal, îți dă... Genul pui așa și... Nu știu, ceva de genul era parcă. Și îți dă heal, dar nu-ți dă cine știe ce. Îți dă, uite ce îți dă, 84% hit points for over 3,5 secunde. Îți dă bonusul, e exact ca... nu e cine știe ce. Tu când o dai și te bați prin inamicii, dar... eu o iau pentru a vinde, pentru a face credite în timp, măcar la început. Pentru că noi chiar n-avem nimica aici. Și chiar creditele se vând scump, adică sunt... e ceva în joc e ușor de făcut, să zic așa. Și totuși, ca să iei ceva cu ele, trebuie foarte multe. De exemplu, e scump. 1 milion dacă ai nu e așa mult, să zic. 10 milioane dacă ai nu e așa mult. Cam asta e ideea. Deci trebuie să te uiți la fiecare, că zice la fiecare în parte, exact cum am zis, și misiunile la început ați văzut. There's another research team on Kasei 4, involved in a dig at a promising site. Îți explică de la început și când începi jocul, te îndrumă, te face. Observa că n-am capitan aici. Ok. Este un pic să vedem ceva. Pot să-mi pun pe cineva? Nu, e tot asta. Deci îmi trebuie show. Ia, ce avem? Nu avem science, nu ne trebuie și engineer, deci așteptăm. Ok, nu contează asta. This is the dig site that our team was working on. They set up several shield generators to help protect the most important artifacts from further damage. There's a small encampment under the shield dome. The Gorn probably came in and took over everything. If we disable the shield generators, we may be able to get inside and rescue the other archaeologists. Look up. You can see the shield generator beams. We can follow those to find the controllers and turn off the system. De ce să ne uităm așa și le vedem de unde vin, ca să oprim sistemul, vedeți? Shield generatoare de scut. Vedeți? Și trebuie să le oprim pe alea.
our understanding of Gorn evolution is woefully inadequate. Are they even offspring of the Preservers? Shield power is dropping! What is going on? The Gorn territorial claims aren't entirely without merit, but they would displace billions of people. A diplomatic solution could help to save Gorn heritage without disrupting Federation colonies. Oh no. More fluctuations! Increase the power to the shields! Ok. Ah. Oh, ce mi-a dat-o. Asta nici nu trage. Stă și să uită. Oh. Ce zice aici? The protective shields are down! Incompetent fools! Dacă făceam doar pe asta, s-ar putea, din cauza că eram science, să nu mai trebuiască să le fac pe lante două, dar... Na. Cred, nu știu. Nu sunt sigur, dar... Vedem kill-ul aici. One to beam up! There's no sign of the other team. A fugit. Da. Toți ăștia... You are meddling in affairs you do not understand. This system was the home of our ancestors. It belongs to the Gorn by ties of blood and conquest. We will not allow grave robbers and thieves to desecrate hallowed ground without punishment. Prepare for death! Where? Ah.
să luăm și asta. Și acum dăm să plecăm. Nu. Mi-am terminat treaba, am luat și ăla și acum plecăm. Ne luăm bonusul. If the archaeological sites in the Kasei system really are from a proto-Gorn culture, we will have to weigh carefully the knowledge we gain versus what the Gorn claim to be their own history. The Federation Science Council has a lot to consider. For now, though, I'm glad the researchers are safe. Good work. Ținând cont că pe ce mergem noi, nimic nu prea e bine. Bun. Să zicem. Congratulations, Lieutenant Commander. New officer, putem să cerem new officer și aș vrea... am zis că ne trebuie de ăsta, inginer. Parcă. Și nu avem loc. Da, trebuie să dăm unul jos, dar momentan nu aș da Commander jos. Burgess, Starfleet Intelligence. There's something I'd like you to look into. It could change the course of the war in our favor. We have intel suggesting that the Klingons are operating a secret weapons facility in the Hiromi cluster. We also believe the base is under the command of Ambassador Bazat, a controversial figure in Klingon politics. I'd like you to get to the truth of the matter, and soon. To that, Admiral Quinn says you're the right officer. Nu mai lua, că am luat destule. Asta trebuie să facem. Prima dată mergem la asta. Nu știu de ce, mi-a tot o arată aici. Mă rog. Avem un skill de băgat. Trebuie să consumăm, cât am zis, deci trebuie să consumăm 15 ca să-l deblocheze pe ăsta de la Commander. Dar trebuie să avem grijă că Commanderul îl deschide la 20. Și să nu băgăm prea multe și degeaba. Am băgat 4, 5, 6. V-am spus, cele mai bune sunt la Capitan și Amiral. Așa mi s-au părut mie. Acum nu știu, poate mă înșel. Dacă putem să facem și de astea ar fi fost bine. Dar nu avem încă ceea ce trebuie. Putem să nu se mai vadă așa dacă oprim ăsta aici. Și se vede așa. Mai frumos așa, să vadă așa. Mă merg așa. Pentru generic așa. La început, în primul episod, ne-am dus pe pământ la într-o clădire unde am vorbit
amiral, dacă nu mă înșel. Acolo trebuie să mergem și acum pentru misiunea asta, dacă nu mă înșel. Și dacă putem să o facem make primary. O să vedeți la ce mă refer. Și văd că misiunea n-a dispărut. De ce? Nu știu. Poate când ajungem acolo o să dispară. Cu toate eu că zic că am făcut-o și trebuia să dispară. Atât de aproape, o facem așa acum. Andorra. Totuși, muzica e cam tare pentru gustul meu. Cum intră așa, îmi place, îmi place. Ok, deci trebuie să ajungem în clădirea aia. Aici. Unul dintre ei. Uite. Ăsta micuțul e. Drăgălașul ăsta. Animăluțul ăsta. Așa. Ne-a dat pe ăștia. O să ne mai dea mereu și o să apară Este aici și noi o să avem aici ce putem să luăm. Acum, dacă nu mă înșel, când dăm aici, putem să facem misiunile astea, care ne mai dă și ele experiență și multe altele. Încercați să faceți misiuni care vă dau experiență multă pentru a crește mai repede nivelul. Provision, uite, vă cere Provision 5. Și ca să faceți provision, alea vă duceți la inventory aici și dați la replicator și uitați provision și dați să creați 5. Și acum merge misiunea. Uitați. Dați-ne 72 de ore. Hai să o lăsăm. Nu ne deranjează. Păi ținem ocupați atâta timp. Sunt un fel de proiecte care o să pun aici și vă dă alte chestii. De fiecare nivel vă dă ceva mai bun și diplomatic, uite, vă dă așa, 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 așa. Chestii care în timp vă ajută pe voi. Title, chestii.
să înțelegeți. Trebuie făcute. De exemplu, la mine când am avut prima dată contul diplomatic, ăsta îmi permitea să mă duc pentru nu știu cât timp pe Romulus sau pe, cum îi zice, la Klingonieni, unde dea posibilitatea să mă duc acolo, dar nu știu cât timp, nu știu, o jumătate de oră, o oră. Acum văd că dă voie permanență, nu mai e problema care era. Da. Ok. Ok. Acum să mergem la următoarea misiune. Care este aceasta și ne ducem direct la ea ca să nu mai stăm să mergem atâta cale până acolo și ne duce exact la marginea sistemului. Și începem. Asta e și patrulă care poți să faci daily și așa. Misiunea. Daily înseamnă fiecare zi. Mie chiar îmi place să distrug gazul aici. Cu toate că vă ține la viteza mică și dacă vreți să nu vă ține la viteză mică, puteți să nu-mi trageți în gaz. Vă și zice trebuie să ajungeți la Gogo așa.
Beam down to station, normal. Mhm. Avem și ostatici la misiunea asta. Breach the door. Punem bomba. Yeah. Curios, eram ceva de curios asta. Partea asta merge să intrăm sau... Ce aici? Nu știu sigur că nu. Dar aici l-am verificat. Am pentru ăla. No. Acel cineva înseamnă că e în partea asta, dar mi-l arată aici pe harta asta. Ah, gata, știu ce mi-l arată așa. Breach door. I'd be happy to tell you what I know, but ask fast. I'm an independent researcher. Word got out that an interested party was paying a lot of latinum for simple projects. It sounded like a good deal. Then I got here, found out the Klingons were my new employers, and the good deal was work or die. I should have known better. There used to be about 20 of us working on various projects. As people completed their work, they would disappear. I heard one of the Klingons say that my time was up. You got here just in time. Bazat is the one running this whole operation. I overheard him say he's keeping the Klingon Empire strong by prolonging the war with the Federation. He thinks that unless the Klingons have an enemy on which to focus their energies, they'll fight amongst themselves and tear the Empire apart. I kind of hope he's right. He hasn't let much information slip. But I know that he found some sort of device abandoned in deep space. He wants to use it in an attack so horrible, the people of the Federation will demand that Starfleet take revenge. The fighting will continue for years. I'm heading for the hangar, finding the first ship that will fly and getting out of here. I'm done working for Klingons. Some of them are honorable, but Bazat cannot be trusted. His desire for war with the Federation has blinded him. The Klingons are planning something big. They have been forcing us to design weapons. They want improved disruptors and torpedoes for their ships, but some of their demands have been very specific. They want a weapon. There are prototypes. Așa, n-am mai... E cam mult de stat. Thank you. These Klingons have had me designing weapons for them at Disruptor Point. Dacă vreți să vedeți ce scrie acolo, voi puteți să puneți pauză și să citiți dacă știți engleză. Dacă nu, asta este, îmi cer scuze. E plictisitor să stai, dar e important să citești.
Partial charges. Văd că nu sunt aici, de ce să nu pun? Că nu te lasă să pui când trag în tine, ca să știți. Tot timpul va merge, dar puteți să luați așa. La început misiunile sunt puțin. Cu timpul devin mai Face greu. to face at last with one of the Federation's greatest officers. I've read much about you, though I'm not as impressed as our intelligence agents are. After all, you were rather easily led to this system by a few well-placed pieces of bait. I've had pet dogs with more sense. I have everything I need from the research station, but I must say, humiliating a Federation war criminal is, as the humans say, an added bonus. Try to stop us if you must. However, I won't think poorly of you if you walk back to Earth with your tail between your legs, there to whimper at your master's feet. You have lost this day. Victory is mine, and mine alone. Kapla!
Gata misiunea? Așa faci cel mai repede experiență, credeți-mă, ce vă zic. Făcând misiuni. I've read the after-action report filed by Lieutenant Van Zyl. Pity we weren't able to apprehend Bazat, but I'm glad we shut that weapons facility down. Nicely done. As for that weapons research the Klingons were conducting, Starfleet has some of our best people analyzing the data. Admiral Quinn says you're... Congratulations, Lieutenant Commander. Starfleet intelligence needs your help. Of course, they need. Ah. Asta cred că o să ne trebuiască pentru că va fi o misiune. Admiral Quinn says you're the right officer. Și mergem așa de misiune în misiune și promovăm repede. We're counting on you. Warning, ship is under attack. Whatever you need, sir. Ia să vedem o bird of prey cum arată în interior. Pasăre de pradă. Bineînțeles, faza cu cărcatul hărții durează întotdeauna mult la jocul ăsta. How can I help you? Ia să vedem.
Boarding park. Ha, ha, ha. Your orders, sir. Ma'am! Mă rog, sir. Eu zic domnule și eu le zic să-mi zică doamnă. Vedeți că caracterul meu e de doamnă, nu de domnule. Whatever you need, sir. Să iau coca aici. Căpla! Captain's personal log. I have been betrayed by my first officer, a man I considered my friend, Kavok. Why? He and a group of traitors tried to take the ship. Kavok is the only survivor. There is also evidence that Kavok sent a coded message to Federation space. I do not understand why a warrior I have trusted with my life would do this. He tried to explain, but I do not need to listen to the words of a traitor. Let him rot in the brig. Ambassador Bazat has ordered me to bring him to the Imaga system for questioning. Kavok will die screaming. It is not an honorable death, but it is the one Kavok deserves. Mișto. Screaming. The brick. Ah, my friend, my friend. You are my enemy, but today you are my only hope. I will redeem my honor. It's multe de învățat. I was once the first officer of this ship. I served the House of Bazat loyally and well, and fought by my captain's side in battle. I thought I was living an honorable life, and then I learned what Ambassador Bazat's plans for the war were. I could not let Bazat do such a horrific thing. To unleash such a weapon upon the galaxy for his own ends is the act of a coward, not a warrior. I gathered a small group of officers who thought as I did. Our plan was to take over the ship and fly it to the Imaga system. There, we would either stop this doomsday before it occurred, or die in battle. I tried to take this ship. I failed. Now I am dishonored, and I must redeem myself or die. Do you have more questions? When my plan to take the Targ was discovered, I knew I had to act quickly. Bazat has much more than the experimental weapons from the base in the Briar Patch. He has a planet killer, a ship of such destructive power that nothing can stand against it. He intends to use this doomsday machine to attack Federation worlds. Jos. Spune. I find myself in a strange place. To regain my honor, I must join forces with my enemy. I sent a coded message to the Sol system and hoped that the right person would hear it. Da, și-a venit. Do you have more questions? Bazat is obsessed with conflict.
He believes that the Klingon Empire will stagnate and fall into degeneration and ruin unless they have enemies to fight. Without war, Bazat believes that we will destroy ourselves. Bazat found the planet killer, and he ordered his scientists to learn how to control it. Now, he plans to attack and destroy one of your worlds. The ambassador knows the Federation wants peace, but if there was an attack where billions died, would something so heinous make you want revenge? If he succeeds, the war between our peoples will be endless, and Bazat will have won. Do you have more questions? It is a ship with no crew. Its hull is solid neutronium. It fires beams of pure anti-protons, and fuels itself with the hulks of destroyed planets. Weapons are useless against it. The planet killer is ancient. I have heard stories that your Starfleet defeated a device similar to this long ago. I hope that you will be able to defeat this one as well. Do you have more questions? It was a floating hulk deep in the Taang Nebula. Ships from his house searched for months before they found it. Bazat claims to have knowledge of the future. He says that is why he knew the planet killer would be found in the nebula. Its location was forecast. I do not know if this is true. If our actions cannot change our path, then are we imprisoned by fate? Was I destined to lose my honor and betray my captain? Do you have more questions? So he claims. I was once one of Bazat's most valued officers, and he told me much of his plans. Bazat said that centuries ago, there was a temporal Cold War. Factions from the future manipulated people in their past like pieces in a Klinjar game, each trying to change history for their own ends. Agents from one of these future factions, the Nakul, came to the Klingon Empire in the 22nd century. They tried to gain my people's loyalty by revealing much of what was to come. My ancestors listened and recorded all that they were told. Then they spat in the Nakul's faces and sent them back to their own time empty-handed. Even then, we would never be willing slaves. Since then, the knowledge that the Nakul offered in trade for servitude has been preserved by a small cabal of Klingons. This organization ruled from the shadows, using what they knew, what was forecast, to guide the future of the Empire. Bazat is the last. He has no sons, and trusts no one. When he dies, all that came from the Nakul dies with him. Do you have more questions? Bazat had a plan to stop the Doomsday Machine if he ever lost control. This ship is equipped with Hak-Peng torpedoes. They have a greater yield than any weapon currently used by the Empire or your Federation. The planet killer is hidden in the Imaga system. Do you have more questions? Okay. Bazat's forces have total control over the Imaga system. To keep any ships but those loyal to him away, Bazat has installed a series of generators that maintain an energy drain, much like the Breen weapon that disabled ships during the Dominion War. Bazat's ships have been modified to withstand this drain. Any others that approach the system will be helpless. Do you have more questions? Help me. Repair this ship and we will fly it to Imaga together. Yes. Then we can disable the energy drain so your fleet can enter. With your help, we can destroy the Doomsday Machine and end the threat to your Federation. Blah. Blah. How can I help you? Ce mai e pe aici? Bun. Bun. Cool. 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 Hai pe aici să-l. Hopla. Uite bă. Mai avem aici. Contact Starfleet, ios.
do what you think is best. It's risky, but Kvalk may be our best chance to stop Bazat and this planet killer. I'm notifying all available ships to change course for Imaga. Once the energy drain is taken care of, they'll move in to support you. I don't need to tell you how important it is to stop the Doomsday Machine before Bazat can use it to attack populated worlds. Millions of people are relying on you to save them. I know you can do it. Good luck. Yes, ma'am. Yes, Captain. Understood. I'll join you shortly. I'm monitoring communications from the planet. They're not calling for ships, so either they haven't noticed us, or they think we're supposed to be here. We're safe for now, but that could change. We need to scan one of the generators maintaining the energy drain to get all the information I need to finish a new command program. Be careful. Bazat trusts no one, not even his own men. He may have defenses in this system even I don't know about. At last, Klingon. În sfârșit sunt klingonian. Uite, ce navă mișto. Ting, ting, ting. Așa trece. Avem și... Așa că... Avem și... Ia să vedem aici. Station. Punem pe cineva. Ok. Și... Scanning in progress. Păcat că nu putem să o luăm. Drones? Ah! Bazat must have upgraded the security. Scanning the generators now. I have the data. We will need to load the control program into all 3 generators. After that, we can change the command codes from a terminal on the planet's surface. Îmi place cum se aude sunetul ăla. We are the bestie. Cea mai mare bestie aceeași.
Frumos. The generators are under our control. And the ship, And the ship, Asta e nava. The objective here is simple. Yes. Find a control console and change the command codes. Then Bazat won't be able to stop us from shutting down the energy drain. There are two consoles. The Alpha console is staffed by an officer who might be willing to negotiate. The Beta console, let's just say that Commander Talk prefers fighting to talking. The soldiers here shouldn't challenge you, but be careful of the Targs. The hollow emitters won't fool them. I have another task to complete. Meet me back here when you are done with the command codes. Ia să mergem să vorbim cu fetița. Pardon, cu războinica. Căpla. Da, ne făcut klingonieni, ca să nu ne vadă. Ăia ne văd. De aia trebuie să ne ferim. Zic. Așa. Așa. Căpla. Mi-a văzut ăsta. Captain, I've been monitoring your progress from the ship. You are very close to one of the control consoles. There are Klingons where you need to go. You will either need to convince them to leave their post, or find other means of getting access.
course. The Empire will prevail. No one is allowed to use this council. Death to the enemies of the Empire. Îi zic că vorbesc cu fetița, da? Se pare că fetița e parte. I see your mission was successful. Excellent. Mine was as well. I have... Meet me back at the... Oh, și nu mai vorbesc cu fetița, ok. Ciuperci mari. Căpla, căpla. Ce drăguț ai. You! You stumbled into my trap in the briar patch like a blind Krishna cat. And here you are again, luring Starfleet ships to my testing grounds. The Doomsday Machine will destroy them. It will create glorious, endless war and strife. And it is all possible because of you. No! I will not allow you to dishonor the Empire with your thirst for blood. We face our enemies as warriors, Bazat. We do not massacre innocents with machines of death. There are no innocents. There are only the strong and the weak. Are you strong enough to fight your own weapon? I have destroyed the device controlling the planet killer. No one is safe. This isn't over. Warriors, attack! Joel, Ichu! Ucid? Ce onorabil e klingonianul ăsta. Facem minoroi și noi rost două din aia mai târziu. Acum, momentan, ne jucăm așa. Captain, Klingon comm traffic just spotted. Vine aia micuță, I uite. see it. Bavat's planet killer is here. Maybe it has a weakness that we haven't found yet. We need to run a scan. Go to the navigation beacon. That should be close enough for the scan, but far enough away to keep us safe until help arrives. Da, corect. Trebuie să o distrugem și știu cum să o distrugem, dar... nu știu dacă vă spune.
Structural integrity holding, sir. We're shook up, but we'll be okay. Captain, there's an unauthorized shuttle launch. It's Kavok. Hail coming in, sir. I'll put it on the main screen. Stay where you are, Captain. I'll handle this. Kavok, turn that shuttle around. You'll be killed! My life is of no consequence, but my honor. No, I must do this. Destroying this abomination is the only way to redeem myself. Farewell, Captain. Koi keles pu glod, koi puk be pu, yakbo matbo jeshu vui, se machu me u. Mashu manavich makochu, nipe yin ma jakwo ku. Valva hefech enjo kichta, va pumati pupare, mashuta kumame mashuta, ma o. Un 10 pentru dânsul. Cântă foarte bine. I'm reading significant damage to the Doomsday machine, sir. But it's still active. Captain, we still have the Harpang torpedoes. They might be enough to finish the job. The machine's hull is solid neutronium, so targeting it won't help. We'll need to fly in front of the Doomsday machine and launch the torpedoes down that thing's throat. Correct. The fleet will be here to help distract it, but we need to be careful. If we're in front of it when it fires its anti-proton beam, we won't fare any better than that moon did. Hai. Vine flota. Hai să vedem bătălie. Se bat aici. Yeah. So nice. So nice. Să-i dăm. Așa trebuie să-i dăm în fața acolo. Ar fi bine să nu o lăsăm să mai dea automat, că dă prost. Și după aia până să încarcă durează. Oh, nu așa. Too close. Nu e nimic. Nu e nicio problemă. Aproape. Captain, command... Captain, my name is Kamen. While the Empire realizes that you played a vital role in defeating a threat to both our worlds,
I am afraid I must insist that you return the ship you stole immediately. I would not want to have to escalate this into something that we will both regret. The battle is over. We do not need to begin another. It might be best to... The important thing is that the Doom... Captain, Commander... Captain. It might be... The important thing is that the... Misiunea? Kavok's loss is unfortunate, but he did what he believed he had to do. In the end, he died with honor. Fortunately, you were able to destroy the Doomsday device and end the threat of Bavat's weapons programs. We probably haven't seen the last of him, but at least now he's disarmed. At least as much as any Klingon, that is. And don't worry about having to return the IKS Targ to the Klingons. I don't believe that there's much about that class of bird of prey that Starfleet intelligence doesn't already know. If getting the ship back lets the Klingons think they won a small victory, I don't mind, and you shouldn't either. There are very few captains who can say they faced a threat like you did today and lived to tell the tale. Impressive work. Congratulations, Lieutenant Commander. Of course. V-am You've zis. done well. While there are still issues at the Klingon front, it's time to move to... De ce îmi zice să pat... Ok. Aici, nu? Ok. Cred că mi s-a luat automat, dar nu aș vrea să... Hai să zicem. Asta e misiune care poți să o faci daily sau ceva de genul, sau poți să o faci de mai multe ori, dar nu-ți dă experiență multă și nu are rost să o faci. V-am spus, misiunile astea vă dă cel mai mult. Tot așa. Ce să facem de 5 ori aici? E bine să le luăm pe rând câte 3, că dacă atragem prea multe, poate nu rezistăm. Și după aia dăm în alte probleme.
Încă una și am terminat misiunea asta care a apăruse așa. Mi-a dat multă experiență, dar... Da. Nu mi-a dat cât mă urcă ea să de un pic. A fost și și ce. Mai dă de aici. Oh. Ok. Mi-am găsit una. Astea când ăsta vă aduce experiența asta să pune la bara. Nu e mult, dar contează. Asta de aici. Cum îi spune? E free. E gratis. Trebuie să mai muncești tu, trebuie să mai faci tu misiunea. Doar că nu poți să faci multe misiuni din astea. Sunt un fel de... Nu știu dacă ați văzut în filme când le dă proiecte de făcut la ofițerii lor, capitan. Este de genul. Sunt așa, aici. Ok. Transwarp, că tot e departe. Ceva ce voi nu o să puteți să faceți, dar... Da, sunt. De ce nu? You've done excellent. You'll find.
account bank. Ia să vedem ceva. Ăsta. Cred că ăsta e. I don't know. Pick up Damar Khan on Starbase 114 and bring him to Starbase 39 Sierra. Starbase 114 is located in the Celis system in the Beta Quadrant. Imediat. Ok. Wow, nu spunem că trebuie să pun, da. Și cât am? Ok. Ok. Să fiu comandă și nu mai sunt. Ok. O să puteți să faceți și voi? Doar că... Stai așa, nu ăsta. Nu ăsta, nu ăsta, momentan nu ăsta. Ah, ca să nu faci. Ăsta. Why? Asta de ce nu pot să-l upgradez? Pentru că e... Ok. Ok. Nașpa. Eu cred că e BIM ăsta, acum nu știu dacă am dreptate. Cred că greșesc. Să punem asta aici înapoi și să-l luăm pe asta. Ca să putem să upgradăm asta. Wow! Wow! L-a făcut... Wow! Ce mișto! Deci mai... Wow! Mai merge upgradat? Nu mai merge pentru că... Wow, l-a făcut ăsta bun. Dar de ce nu pot să dau la asta? Din păcate. Rămânem cu una așa înseamnă. Engineering, putem să punem ceva mai bun. Încă una mai bună. Ok, încă una mai bună. Putem să punem și de asta, dar nu prea îmi place de asta. Când asta e mai frumoasă. Nu prea îmi place asta. Sincer vă spun. Momentan. Vreau totuși să bag asta înapoi acolo pentru că poate va mai trebui pe alt cont. Ok.
Uite, o să luăm de astea. Asta nu mai lăsăm? Ce am văzut, avem aici ceva care sigur nu l-am pus, da. De fapt, mai ușor e să le dăm așa. Ce vrem să dăm afară. Da, avem și noi. Ok. Space Trade. Weapon. Așa. Mai dă niște buff-uri la arme. Ce nivel ăsta? Este 2, nu ne interesează. Hai să punem prima dată la noi, că e tot 2. Ne pasă mai mare. Aici mai avem ceva de pus? Nu mai avem. 3, 2. Asta e. Timpul. De fapt avem de 3. De ce? 3. Ok. Shield. De 2. Au deloc aici. Care au ceva mai bun, adică armele noastre sunt slabe, dar momentan nu las pe aia. Merge aici, așa. Ok, să mai punem și la ceilalți. Arm mai bun. E de 1 ăla. Nu, ia pasta de 3. Pasta de 3 sau 2. Cât e? 3. Ia pasta de 2. Și pasta de... Să o lăsăm pe aia. Hai să o lăsăm pe asta și punem aici. Asta trebuie să upgradăm. Dacă avem vreodată de asta pentru armă. Da. Acum restul cred că putem să le dăm jos. În afară de aia. Ok?
La sărbie. Aș vrea să le păstrez aici, dar nu știu cum să le fac să le upgradez. Asta ca să nu le mai încurce în... Restul chiar putem să le dăm și jos. Parcă aș mai păstra pe asta. Mai lăsăm pe ăla. Deși nu, asta nu e pentru noi, e pentru inginer. Totuși asta e așa. Am pus, nu? Da. Da. Așa. Aici dacă mă uit nu-mi dă de alea. Care vreau eu? Dă de astea și nu vreau eu de astea. Ok, de unde trebuie să-l iau pe acest tip? De undeva de aici, nu? Ce zice? Mă rog, să vedem cum e misiunea. Cum ne cere? Ne cere să fim în afara stației? Ia să vedem. Da. Hello, Admiral Quinn told, in a word, the Remans, goodbye. Packed and ready, goodbye. Ok, și? Ce zice acum? De ce ne pune să intrăm înapoi în sistem? Eu cred că e un bug. Da, trebuie să stau să... Ok. Acum trebuie să mă duc... The Romulans were once a passionate, vibrant species, but the loss of their homeworld has left them in ashes. The survivors of the cataclysm have gathered under the banner of Empress Sela. She has sought out new allies from the Delta Quadrant in an attempt to rebuild the Romulans' former might. And now, she seeks revenge for a lost world and a broken people. Thank you for your assistance. Is there anything else you want to know? Never! The Romulan wish me luck. Goodbye. Attends. Ce mișcă?
You may have heard about the tragedy at Khitomer. Empress Sela attempted to disrupt the conference with a bomb, resulting in the death of Commander Temer. Now, Sela is offering a political reconciliation with the Federation, despite the fact that we have allied with the Romulan Republic. She has invited Federation diplomats to meet with her delegation at a secure base on the edge of the neutral zone. However, we have recently received intelligence that Sela is amassing a fleet. We are sending you with the peace delegation as cover for your investigation into Sela's activities. This is a very delicate situation. You must try to covertly obtain information about Sela's plans without disrupting our peace efforts or upsetting Sela. However, we do have an agent in Hirota who will help you. I have new missions for armele noastre upgradate. Greetings and welcome to Agrama. I am pleased that Starfleet sent such a notable officer as its representative at this conference. Please enter a standard orbit and transport down to these coordinates. This means... Vreau să văd cum trage armele. Acum am la nivel 4, că eram la nivel 2. Păi dublai cum ar veni la putere. Chiar. Dar asta s-ar putea să fie o misiune care se joacă pe... The rest of the delegates are already in the... pe zona asta așa. Stați așa un pic, pentru că știu că e un agent, așa zis de el. Ah, nu am ce treabă acum. We are so pleased that you were able to attend our conference. The Empire was quite dismayed at your decision to support the terrorist insurgents rather than the rightful government of the Romulan people. So much for your vaunted Prime Directive. In any case, neither of us benefit from extended conflict. So, despite your questionable alliances, we are choosing to open negotiations in hopes of normalizing relations between the Federation and the Romulan Star Empire. I thought the Federation's alliance with the Romulan Republic would be the end of any meaningful dialogues with Empress Sela. After all, she considers the Republic to be a terrorist organization. She may have an ulterior motive for inviting us here, but we had to take the chance that Sela's offer to negotiate is sincere and act in kind. The Federation must pursue every avenue for peace. I am so pleased to see the Federation recognize and attempt to rectify its past mistakes. I knew that a people as clever as yours would realize eventually that it is folly to antagonize the Romulan Star Empire.
I am also confident it will only be a matter of time before you realize that you have made a grievous error by allying yourselves with terrorists, scoundrels, and thieves. The sooner you renounce your poorly considered alliance with the so-called Romulan Republic, the sooner we will be able to come to a mutually beneficial arrangement. It is agreeable to meet with you. You have my people's enduring gratitude for how you handled that matter with Ambassador Soketh. This is another trying time for Vulcan. The Romulan Star Empire blames the Vulcan Science Academy for the Hobus supernova that destroyed their world. They are utterly intransigent in this misguided belief, despite the fact that Ambassador Spock warned them of the danger and ultimately gave his life to stop the loss of even more worlds. Romulans are a most illogical people. Sometimes I find it hard to believe we were once a single species. Welcome to Agrama. Isn't this a lovely facility? You must tour the atrium later. Hard to believe this system was infested by Orion pirates not long ago. You know, some of my colleagues were against this meeting, but I lobbied for it. I said the entire Federation cannot be as blind as the people who were at the farce at Kittimer. If you just see the problems the Romulan Republic are causing, I'm sure you can persuade your government to reconsider their rash choice and sever their agreements with these rebels. I apologize for the interruption. My name is Tokav. I am one of the stewards here. We've had a slight complication with the dietary requirements of some of your delegation. Could I borrow you for a moment so we can clear this up? Agent. Franklin Drake says you can be trusted, and that is enough for me. There's more going on here than a diplomatic conference. Sela has no interest in courting the Federation. So why is she suddenly doing so now? We're going to find out what she's up to. The lower level of this facility is off limits to everyone but the Empress and her aides. But that access hatch right over there opens up to a maintenance tunnel that leads down. The doorway is guarded, so while I distract the guards, you sneak through the door. The hatch is just ahead in the northeast corner of the room. There will be a security room near the exit of the maintenance tunnel on the level below us. Access one of the consoles there. Maybe you'll learn more about what she's doing. I need to get back to the reception before I'm missed. But I should be able to cover your absence for a few minutes. More than that, and you're on your own. Da. Ne uităm pe aici, poate putem să luăm ceva. Cotrobăim după ceva, pardon. Și la. Ce mai pune ea la cale?
Empress, the fleet is on its way to Vulcan. Excellent. Have the weapons loaded aboard my ship. I will depart as soon as they are on board. At last, we will have our revenge for the destruction of Romulus. Hail Hakiv and put him through to my personal terminal. Then leave me. I have matters to attend to. Yes, Empress. Empress, the fleet is on its way to Vulcan. Excellent. Have the weapons loaded aboard my ship. I will depart as soon as they are on board. Computer, begin playback of file 2895 Gamma. After I left Starfleet, I made it my life's work to reunite the Romulans with their Vulcan brothers. For many years, I lived among them and waged a campaign of peace. 21 years ago, the star of the Hobus system went supernova and sent a wave of devastation across the quadrant. I promised to save the Romulan homeworld. I failed. Computer, end file. I cannot suffer more of that arrogant fool. Soon, Vulcan will suffer the same fate as my world. Aceeași lucru. Ok. Security camera. Am înțeles. I have Hakiv, Empress. Patch him through. Greetings, Empress. My fleet has launched for Vulcan. I expect you to rendezvous with us there. Alas, I must disappoint you. The terrorist cells of the Romulan Republic demand my full attention. Kitterer did not go as planned. Now they have powerful allies, and with Taurus missing. Spare me your excuses, Hakiv. Nothing is more important than avenging the destruction of our homeworld. You disappoint me, Hakiv. I trust you will not do so again. Yep. Trebuie să-i distrugem armele. Bă, vrea să atace canul, bă. Ce poate. I should have known the Federation would send spies instead of diplomats. And you call us treacherous. No matter. You may have destroyed these weapons, but my fleet is already en route to Vulcan. You cannot stop what has begun. Guards! Capture the intruders! Iups. Let's stop a war. Să să oprim războiul. Eu sunt the Starfleet. The badass. Starfleet, the badass. E să schimbăm parcă arma asta la teră mai așa. Unde intră? Aici. Aici e. Cum mi-a murit ăsta? Pardon. Explozie, cred că nu-i. Whatever you did down there,
Dacă ne lasă să facem așa, de ce să facem așa? Mă lăsa să-l distrug? Da. Hey, rescuing us. I do not believe anyone capable of this treachery. Even blasted field. I'm gonna recommend you get a combination. I had not I should have... Thanks to your warning, we were able to divert some ships to defend Vulcan. I have come to personally command the defense. The other forces have already been briefed. Your role in this battle will be to defend the science vessels that have set up a tachyon detection grid to detect any cloaked Romulan ships. We cannot allow any enemy ships to slip through. The ship's main... How can you fight what you cannot see? Surrender now, and I may give you a merciful death.
Our tachyon detection grid has revealed scout ships attempting to penetrate the perimeter. Please. Your attempts to interfere are meaningless. Vulcan must pay for its crimes. Cannot oppose the will of the Romulan people. We are eternal. All forces, advance and destroy them. Sela has launched her assault. Science vessels, maintain formation. All other forces converge on the Romulan fleet. Reinforcements are en route. Hold the line. I'll follow your lead.
Că știu ce ar fi bine. Fuge, bă. Romulano, mă. You may have won this day, but the fight will continue. Romulus will be avenged. There will be blood for blood, death for death. My world is gone. I will not rest until Vulcan suffers the same fate. Indeed. Then why does Starfleet use ships equipped with weapons of mass destruction? Why did the Vulcan Science Council willfully refuse to assist us when there was a chance to save our world? Every sorrow in my life can be laid at the feet of the Federation. Win-win. I have new missions for you. Congratulations, Lieutenant Commander.
I have new missions for you. O nouă misiune, tot aici. Că n-am folosit o grămadă de puncte. Care mai am și aici. Să vedem. Deci 6, 7, 8. Trebuie 15 ca să deblochez pe ăsta, ok. Și de aici. Okay. Total cât am băgat? 2, 3, 4, 6, 7, 9, 10, mai trebuie 5. Ok. Wow. Scanning in progress.
Am promovat. Cât de cât am, adică... Da, promovat, eu zic că am promovat cât de cât. Totuși trebuie să ajungem la nivel 20 repede. Cu ce îți mai dă de la misiune? Cu ce îți mai dă la finalul misiunii? Crești o bară din aia pe misiune. Deci, adică o bară de asta așa. Up, mereu. Normal că e bine. Lift de engineering, ok?
încerca să-i transforme în mi se pare, nu știu. Așa? Of course. I'm hungry. Da. Tu încă te uiți, da. Sau încerci să mă găsești pe joc și nu știi de unde e. Că sar din server în server pentru că... Nu știu, așa ți duce jocul, probabil. Ha. Păi vezi și tu că la mine sus acolo scrie ceva, știi, la hartă. Vezi, mereu mă plimb în astea două, în astea de aici. Niciodată nu o să... I have forwarded your mission reports and the recovered data to Starfleet Intelligence. We now know the Romulans have been researching Borg technology, and they were willing to risk a war with the Federation to advance their goals. There is a 76.77% chance that Starfleet will have to take action against the Romulans to prevent them from upsetting the balance of power with this research. If that occurs, I predict that we will need you and your crew to assist in averting calamity. You have done well. Live long and prosper. I have new missions. Congratulations, Lieutenant Commander. Să mai luăm și un de ăsta, că parcă avem... Nu, hai să mai luăm un de ăsta. Trail, Ferengi sau Polia Trail? Not now, ok. Să avem acolo. Tequila, the survivor you rescued from Demora Station, has provided some very interesting information about both the Tal Shar and the new race with which they've allied. Meanwhile, the Romulan Republic and neutral colonies are continuing to report mysterious abductions. We believe these two events are related. Tequila wants to go home to her colony on Serene Prime. The colony there has remained independent from both the remains of the Romulan Star Empire and the burgeoning Romulan Republic. That puts them in a delicate balancing act. We thought taking Tequila home could be a good opportunity to figure out what's happening behind the scenes of the Romulan conflict. We would like you to go to Serene Prime and investigate. I have new missions.
Eu și offline, Wolf, ia uite. Este offline. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Țină, îți dă puțină experiență, dar îți dă. De ce să nu le faci, dacă tot îți dă? Așa, măi, ia să ne uităm noi un pic aici. Știu că nu avem acum, dar eram curios de ceva ăsta. Dar nu ăsta. Ne trebuie asta ca să o facem. On a remote world, scientists are adapting Borg technology to suit their own needs. A Federation crew caught in an impossible situation fights to survive, but help may not arrive in time. Who will heed their desperate call? In their anguish, the Romulans could cause a greater tragedy than even they imagine. Dăm după Mister de aici. Cum? Uite că ți arată de ce sector sunt. Dar scrie și aici sus, la hartă. Și scrie și pe ce zonă. 15. Trebuie să te duci la 15. Aici. Mă uit așa, Wolf, de jur împrejur, pentru că ar trebui să ți se vadă numele dacă ești pe aici, pe hartă cu mine. Gen cum se vede acolo la băiatul de acela, vezi?
De-aia mă uit așa, în jur. Că sunt în camera 15, cum vine vorba. Auzi, dacă când dai aici, că nu ai slipstream. Mai apasă o dată aici, mergi mai repede. Mergi într-un... Sau încă tu nu ai. Eu nu s-ar putea să nu am. Crini Prime, da. Poți să cauți pe hartă, știi unde e Crini Prime aici și să dai click pe ea, așa pe stea. Și dai autopilot. Eu nu pot să mă duc decât aici. N-am mai făcut ceva aici, n-am făcut acolo la medical foarte puțin. Până mai să completează ceva. Mai trece mult și bine. Să mai bag ceva de 45 de minute, așa 15 minute dacă găsesc. O să vreau eu ceva de la tine, Wolf. Că uite, vezi, când ești aproape de mine, fii atent, stai aproape de mine ca să vezi ceva pe YouTube. Uite, vezi, dăm trade. Știi? Și tu pui ceva, eu pun ceva sau invers și vreau să-mi dai astea. Da, de la nava veche. Astea așa. Dacă le mai ai. Sper că nu le-ai vândut. Astea. Vreau să fac... Trebuie să strâng 4 cu 4. N-am ce să-ți dau, că tu ești mai mare ca mine. N-are rost să-ți dau căcaturile astea. Pardon expresia. No task force. Invite to team, parcă da, așa. Așa. Și acum dacă încep și tu. Dacă nu, dacă le ai pe nava veche. Gen aia care o ai pusă la
naftalină, cum se zice. Nu trebuie să le cauți acum, data viitoare nu e problemă. Dar vezi că ți-a dat și ție. Am intrat în misiune, tu unde ești? De ce nu dă duci accept? Că ești acolo, uite, mi arată. Acum trebuie să ies din nou, a? Ba, nu, intra și tu. Să văd ceva. Iar. Nu mi l-a dat. Trebuie să mă duc pe o planetă, Wolf. Așa e. Îți alegi tu ce vrei. Jolan True, and welcome to Sereni Prime. Oh, thank you for returning to Kala to us. I'm sure her family is pleased she is safe. However, you have arrived at an interesting time. I was just preparing to meet with representatives from the Romulan Star Empire and the Romulan Republic. Each are urging our colony to join. Aoleu, cu tine nu fac bine. Lasă-mă să văd. Acum lasă, citiți voi, băieți. Trebuie să facem cu asta. Știu cu cine. Well, what did you think of them? Stai așa un pic, nu cu Romulan Empire. An interesting Așa e corect. Cred. Din spate? Parcă mă pune să fac ceva de genul, să investighez și să pun cu cine să alerge, dar eu știu că cu Republic e mai bine.
pare că trebuie să mergem aici și să dăm pe ăla. Puneți voi pauză și citiți cum vreți să citiți, dar e simplu. Eu știu ce trebuie să fac. Pentru că am mai făcut de câteva ori. Nu. Da, așa că trebuie să vorbesc cu el. După ce închei... Mai știu unde e coloniștul. Acum el e mai zice, are armele mai bune și astea pe de nivel mai mare.
poți să faci chestia asta și cu cineva. Dacă ai cu cine. Gata, știu consola unde e departe, departe. Tu mai acolo. Capăt. La zid. Citizens of the Empire, it is with great sorrow that I report the destruction of our colony in the Virinat system by the terrorist insurgents known as the Romulan Republic. I believe most of the residents of Virinat were loyal subjects of the Empire who were unaware of the terrorist cell hidden amongst their homes and family. When the Tal Shiar attempted to remove the insurrectionists and save Virinat and its people, the Romulan Republic destroyed the entire colony rather than submit to the lawful authority of my forces. I grieve for the loss of innocent life. Rest assured that those responsible will be... To all Starfleet vessels, our allies in the Romulan Republic are under attack by the Tal Shiar. All combat-ready vessels are ordered to report to New Romulus immediately. Thank you for responding. Glad to have you here. Let's get to New Romulus. We are grateful beyond words for your help. Glad you could join us. Concentrate fire on their command ship.
Nu e bine că tragem pe aia mare, trebuie să tragem pe alea mici pentru că să ne ajute și ei după aia. Să vezi. Și astea mici chiar le distrugem repede. El încă se bate cu aia mare, cu alea mari, știi, și sunt grelele de bătut. Se bată cu astea mici, ca să poată să vină ăsta după aia să-l ajute cu alea mari. Oricum, îi ține ocupați pentru noi, știi? E bine, e bine. Ah, tot vin.
On behalf of the Romulan Republic, thank you for your assistance today. You have saved our new world from destruction. We cannot begin to repay these deeds you have performed today, but know that your names will go down in history. Hello, hello. The Romulan Republic extends their sincere gratitude for your assistance in saving their homeworld. We now know the race you encountered there is called the Elachi, and they are the Tal Shar's new allies. From what you found on Virinat and what they tried to do at New Romulus, I'd say that whatever they're doing, it's not in our best interests. The Republic is continuing to search for clues to reveal what exactly is happening to the people being abducted by the Elachi. You, however, may be set to a different task. I have new missions. Congratulations, Lieutenant Commander. The cause of the supernova that destroyed Romulus remains a mystery. Our allies in the Romulan Republic have a theory on the matter, however. They believe that Taurus, the former praetor of the Romulan Star Empire, is responsible. Republic forces attempted to apprehend her, but she escaped through an Iconian gateway. Recently, the Republic has discovered new information that could help us track down Taurus. We want you to rendezvous with the RRW Lisette and provide any assistance you can. I have new missions for you. Toate aș vrea peste. Wow. Deci 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Mai trebuie 3 ca să deblochez pe ăsta. Ok. Am o grămadă de mers? Da, o grămadă de mers. Le vreau pe astea, Wolf. Pe astea le vreau. Nu contează, pe astea le vreau. Vreau să le țin armele pe navele astea după Star Trek-ul vechi. Sau, mă rog, după Star Trek-ul Discovery. Să zic așa. De-aia vreau. Nu. Mă interesează alea, că alea pot să le fac mari și eu. Și eu pot să le fac mari. Crede-mă că dacă te uiți la video o să vezi cât de mari pot să le fac. Am ce? În timp, știi? Dar îmi plac astea care trag așa doar tic. On a forgotten world, a shadow of great evil lurks, waiting for the chance to strike. The truth behind the destruction of the Romulus system may be the harbinger of the greatest threat the Federation has ever faced. About on account, s-ar putea să mai am. Plus că mi se pare că misiunile astea mai dau chestia asta.
S-ar putea să trebuiască să fac una. Ia să vedem. Starfleet Command has commissioned another historical tactical sim. This Klingon computer virus is giving me a bad feeling. We have a situation at the Delta Volanus cluster. One of our research stations there managed to get... Starbase 1 has been attacked by the Klingons. Though they have repelled the first wave of Asta o să attack, joc, it o is să highly joc pe likely asta. that more Klingon forces will resume the assault soon. We need you to assist Starbase 1 and defend it from Klingon attack immediately. Nu mai trebuie să-mi dai Wolf, uite. O fac pe asta mereu. Și de asta. Ce trebuie. O fac pe asta de 3, 4, 5 ori și îmi dă asta. Cu nivelul în timp, când o să fiu și nivel mai mare, îmi dă și nave mai bune, ca să zic așa. Știu, mi-am dat seama. It is a pleasure. Agents working for the Taurus can... Greetings. The Hobus system is the direct approach. I'm sorry to interrupt. Uite nava mea Wolf, o vezi? A fugit. I am detecting some very rare minerals in the system, as well as the presence of protomatter. It is possible that Taurus used the materials here to construct her weapon. Ce-ai pățit? Ai ieșit de tot, Wolf. Ok, Wolf. Văzuși, misiunile din trecut poți să le faci din nou. Și îți dă armele alea. Văzuși. Eu pot să o fac pe asta și îmi dă arma aia care o vreau eu. O fac pe asta de 3-4 ori și parcă asta e. Starbase 1 has been attacked by the Klingons. Though they have repelled the first wave of attack, it is highly likely that more Klingon forces will resume the assault soon. We need you to assist Starbase 1 and defend it from Klingon attack nu, stai liniștit că mă descurc singur. Spor în continuare la... Oricum îți dă mai puțin experiență aici cam. Aici, la nivelul ăsta, știi? Du-te și fă misiunile mari de nivelul tău, că îți dă mai... Na, îți dă... Știi? Aia e o bază acolo. Aia mă duc. Spoiler. As I suspected, the materials are all here. Our agent located Taurus on planetary fragment Gamma. We shall continue our search there.
16. Your presence here is a violation of the quarantines established by at least 3 sovereign governments. Explain your purpose. I serve the Romulan Star Empire and its true leader, Taris. That is the only authorization I require. Warning, ship is under attack. In the planetary fragment will conceal the ship's energy signature. If we hide in the asteroids near it and mask our energy signature, I predict that Aranhu will approach to investigate further and be unable to detect us. What happened here? We were attacked by Starfleet 7 Jewels. They appear to have fled. So. Interesting. This is exactly like scenario 2247B. I thought scenario 1849K would be a more likely option. I shall incorporate this data into my modeling projections. Așa. Scanning in progress. Scanning in progress. Federation ship. I am Commander Shanclado of the Riemann starship Intraku. Your presence here could be considered an act of war. That is unfortunate, Starfleet. Our conflict is not with you. Unde trebuie să fie? Mereu pe spate. În față, deasupra, mai mișto.
liberty and Nu, asta să... Nu știu este. Bă, ce accidentat sunt, bă. Da? these are the coordinates for the underground structure we detected. Reading life. Atac! Starfleet! How did they find us? They must have followed me, Praetor. I will deal with them. No, I need your help with the gateway. Send your guards. They appear. Ah, trebuia să stau să citesc. Da. Aici chiar nu stau să citesc. It has been decades, and I still find Hakeem's betrayal difficult to accept. He is Romulan. Treachery is his heritage, as it is mine. But to go to such lengths to destroy our world, it is too much to bear, even now. He told me the device would destroy Donatra, and I, like a fool, believed him. And now, those pathetic refugees from the Republic have told the entire quadrant that I am responsible for the destruction of Romulus. They don't understand. We should be allies. We want the same thing. At least my people know the truth. Aranhu is a rock. I find it strange that Remans are now my only companions. Perhaps they understand loyalty more than any of us. I rely on him to help me continue my work. The Iconians can restore all that is lost. I know it. I just need to make them see that I am worthy. The Dark Masters have responded to my pleas for assistance with dread silence. My only recourse is to harness their technology for myself. When I can step through the gateway and meet them as an equal, I am confident that they will turn back time and make everything as it was before. The base in the Hopus system is lost to me, but the quarantine holds. Aranhu can use it as cover to collect the protomatter and bring it back to me. Sela is looking for me. So is the Republic. If only I could make them see. I am our people's last hope. Oh. Habar n-am. Se joacă cu focul. Iconia nu va ajuta pe nimeni. Ba, mai rău. Mama, ce mi-a dat-o.
S-au lăsat aici. Enough. You have won. And in winning, you have doomed the Romulan people. They were not my crimes. I was betrayed by Hakiv. And now those crimes will never be undone. I hope you realize that in stopping me, you have doomed billions of Romulans to remain dead. Now you shall live with that guilt, as I have. Before we leave, may I suggest we look for evidence of the materials we discovered at Obus? They will undoubtedly prove vital at Taurus's trial. We should... Mă lasă, ce te să... Mă rog. Então numa nação. How nice to see you again. I feel like we are becoming old friends. I will admit that your previous attempts to thwart my plans have been irritating, but your actions today have more than made up for those petty annoyances. Taurus still has her loyalists among my people. An open move against her would have been a distraction from my greater plans. But you played the pawn perfectly. I could not have asked for a more obedient tool. Now, if you will transport Taurus to my ship, we can avoid any unpleasantness. The Lisette informed us that you might need some assistance with the prisoner transport. Good thing we brought some backup. Taurus is wanted by the Romulan Star Empire for high treason and war crimes against the Romulan people. The Empire is the legitimate government of the Romulan people, and I demand you turn this terrorist over for trial and punishment. You are a disappointment. Nevertheless, you did remove Taurus from the game, and for that I am grateful. Consider your decisions more carefully the next time we meet. I can be a powerful ally, or I can be your worst enemy. Prisoner transfer successful. Taurus is safely secured in the brig. We can take it from here. One more thing. We're detecting some unusual energy residue from the surface. Our databases identify it as Iconian. Do you have any idea where they went? Looks like we missed all the excitement, but I have been monitoring your progress. On behalf of the Romulan Republic, I would like to thank you and your crew for your assistance. I am confident that the Federation will provide more than adequate security for Taurus until her trial can be arranged. You can transport Gaius back to the Lisette as soon as you are ready. Okay.
Support system. Ne luăm premiu. We have much to consider. If the destruction of the Romulan homeworld was a deliberate act, not only was it mass murder, but that one event has been a major cause of the destabilization of the quadrant over the past 40 years, not to mention the light that it casts on the internal struggles of the Romulan people. This one horrible act set off a chain of reactions that could change the galaxy forever. We must know who did this and why. The interrogation of Taurus will no doubt lead to many truths. Okay. But I am troubled by these remans. Why did they turn on Taurus? And where did they go? I have new missions. Congratulations, Lieutenant Commander. The Romulans had a base known as the Vault that they used for research into Borg technology. This facility was abandoned in the chaos after the destruction of the Romulan homeworld, but intelligence suggests that the work there was far enough along that it was used to retrofit Nero's ship before it disappeared along with Ambassador Spock's vessel in the Hobus system. Long-range sensors have detected energy spikes in the Halcona system, and Starfleet intelligence believes that someone is bringing the Vault back online. We need to know who, and more importantly, we need to know if there is still Borg technology or restricted weaponry on that base. I need you to proceed immediately to the Halcona system and investigate the Vault. Engage if you must, but I would prefer if you could gather the information we need without conflict. I have new missions. Știu misiunea, îmi trebuie, da, într-adevăr, trebuie shuttles, dar mi se pare că am una, dacă nu așa. Asta. Dar trebuie un pic upgradată, că e cam slăbuță. Sau să o lăsăm așa. Mă rog. Da, mai trebuie 15.000 experiență ca să promovez. Să fac și unul de ăsta dacă îmi permite. Space. Momentan îi bag pe ăștia așa care mă lasă ei. Montează și astea. Mai dă buff-uri. Și... pune să merg aici. Ok. Pune să merg să iau ăla, dar nu aș lua nicio... Mă rog. Ar fi bună ceva de acolo, dar... Începe să-mi crească și mie experiența, acum văd că îmi dă 6100. Din... da, o să mai rămân cu 9000 în comisiune. Poate 2. Dar o știu pe asta și nu prea aș vrea să o fac acum.
Astea sunt nave care le-am făcute câștigate în timp, așa, și pot să le iau acum pe orice caracter. Nu știu dacă... Vreau. Acum ia să vedem. O știu. Nu le-am pe toate, dar oricum, unele sunt bune. Unele... Nu, unele sunt... Vedeți, mai dă așa. Ceea ce contează. Așa. O să rămânem aici în seara asta. Să mai facem noi mai târziu. Am mai pus și aici ceva, e bine, e bine. Că mi s-au deblocat și niște misiuni online, mă miră. Nici n-aș vrea să intru aici, să fim serioși. Level 50. Da, zic că level 50. Ok. O seară plăcută, la revedere.